Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou videoclip. Am ajuns pe malul apei. Am revenit din nou la pescuit, la un spinning de data aceasta. Sperăm să prindem câțiva pești frumoși, să vă putem arăta. Și nu uitați, dacă vă place ceea ce facem, ne-ar ajuta foarte mult o abonare la acest canal, un like, un comentariu, mi-ar fi de folos. Ne auzim la prima captură. Și colegul meu a prins un pește, un pui de avat sau clean? Nu, clean. Un clenuț frumușel. Așa, ce frumos clenuț de octombrie. Acum să-l și eliberăm. Am mai prins încă un pește destul de frumușel. Încă un clenuț la o gumă Lakeport, portocaliu cu vernil. Un clenuț frumușel. Și eliberăm. Prins și colegul un șalău, un pui de șalău. Destul de frumușel. Hai că revenim cu eliberarea șalăului. Și a plecat. Și cred că am reușit să mai prind un pește, dar un pui mic de șalău. Ce micuței. Uitați-l. E micuț, da? Ne distrăm cu ei. Bun, ne vedem la următoarea captură. Și am reușit să-mi prind ceva. Cred că ăsta e puțin mai frumos. Să vedem ce îi. Opa, o mrenuță. A, sărac, am prins-o din lateral. Hai că încerc să o bag în minciog. Pe unde vrei să sari? No. Uitați-o. O dezgăț și o eliberăm. S-a agățat aproape de ochi. Sperăm să-și revină. Să o eliberăm. Bun, băieți, ne auzim la următorul pește. Să vedem ce a prins colegul. Tot un șalău. Un pic mai măricel. Da, astăzi avem activitate pe Criș, după cum se vede, un pescar. Sperăm să mai prindem ceva frumos. Am prins colegul un pește, după o perioadă nu am prins nimic. Un clenișor.
Micuțel, dar e frumos. Ne distrăm cu ei. Bun, băieți, ne auzim la următoarea captură. Da, și am mai reușit să prindem încă un peștișor. Nu știm exact ce e încă. Cred că un clenuț micuț. Da, un clenișor frumos. Nu-i rău. O gumă Lake Fork albastră cu negru. Ia uitați-l. Hopa, a și plecat. Am apucat să vi-l arăt. Asta e, se mai întâmplă. Bun, ne auzim la următorul pește. Am luat și colegul. Să vedem ce a prins. Tot un clenuț frumușel. Da. Și îl liberăm. L-am scăpat. L-am scăpat. L-ai scăpat și tu? Da. Sau nu l-ai scăpat? L-am scăpat, am uitat. Am avut un dublu drill și l-am scăpat amândoi. Contează, mai dăm și poate mai reușim să prindem. Vremea e destul de frumos pentru pescuit, înnorat așa frumos cum trebuie, la Clean. Aha, un atac. Ia să vedem, poate reușim să prindem. Băgăm un dublu drill. Bine, nu sunt mari pești, dar măcar avem activitate. N-am venit degeaba. Încă un atac. Ai văzut că undeva aici, în 3-4 metri, atacă, nu acolo în malul celălalt. Da. Scăpat. Aha, a scăpat. Ia să aranjăm puțin guma. Cârligul în cagață de la Jig. Prins? Asta e agățătura. Asta a scăpat.
Da, o să mergem mai jos, pentru că aici gata, nu mai mișcă nimic. Ne vedem la următorul pește. Ceva mai frumos, sper să pot să trec acolo la el. Ia să vedem. Mreană. Încă o mrenuță prinsă și de colegul. Uitați. Da, băieți, o să schimbăm locația. O să mergem în afara orașului, mai în aval. Să încercăm și acolo să vedem, poate reușim să prindem ceva mai frumos. Aici pe oraș, în zona noastră, unde pescuim noi de obicei, n-am mai mișcat nimic. Așa că vă ținem la curent cu următorii pești pe care îi vom prinde, dacă vom prinde. Ne auzim pe noua locație. Am schimbat puțin locația, cum am zis mai devreme. Am ajuns într-o locație nouă și sperăm să prindem aici în zona asta ceva pești, să vă putem arăta. Până atunci ne vedem la următoarea captură. Și colegul a reușit să prindă iar un pui de șalău. Noua zonă. Da, frumușel. Eliberat, frumos. Prieteni, am revenit pe locurile unde am început partida. Am pescuit un pic cu colegul în afara orașului, dar nu prea am avut succes. Așa că m-am reîntors pe locurile unde am început partida și am cam 2 ore de pescuit. Fiindcă se va întuneca, este seară deja. Să vedem ce ne mai rezervă seara. Și da, am reușit să agăș ceva. Cred că este vorba despre un clean. Un clean frumoșel. Uitați-l, eliberez. Da, și încă unul, ce trăsătură frumoasă.
Și din nou sunt în drill. Tot un clean, nu este mare, dar oricum este bun pentru o distracție. Din nou am avut un atac. Sunt plin de cleni în zonă. Avem un canal în apropiere și prin el curge apă caldă și cred că de-aia se adună și cleni în zonă. Este un pic mai caldă apa, timpul s-a răcit. Mai am un pește. Tot un clean. A și plecat. Era unul agitat. Asta pare să fie un pic mai frumos. Da, într-adevăr, un clean mai frumos. Uitați ce clean. Ce atac frumos am avut. L-am și scăpat, asta a fost un clean mai fain. Păcat. Și de data aceasta am reușit să prind un șalău. Și încă un șalău mic.
Și din nou un șalău. Încă un șalău un pic mai frumos. Și prieteni, începe să se întunece și am reușit să algăș ceva mai frumos. Probabil va fi și ultimul pește al partidei. Este un clean destul de frumos. Uitați ce clean. Am eliberat. Am mai reușit să prind unul. Asta e un șalău. Am mai reușit să prind unul. Asta e un șalău. Prieteni, aici se încheie partida noastră de pescuit. Dacă vă place ceea ce facem, dați un like, apăsați pe butonul abonare, ne-ar ajuta mult
Iar până data viitoare, toate cele bune și fire întinse. La revedere!